ce mai tare. Ce se întâmplă cu mine, ce se întâmplă cu voi toți? Parcă toată lumea s-a transformat în roboți. Dacă ai power pass cu tine, știu că poți să te duci până la chestii care poți să le discuți sau poți să le discuți cu toată lumea la eveniment și unde trebuie să ajungi, știi unde te duci, Fortunic, unde te duci, că ai plecat peste hotare și acum vedem, nu mai duci. Ce se întâmplă cu noi, power pass, microdimensi, știm că noi niciunul nu suntem noi. Focalul cu noi, focalul pace pentru Radu care o arde cu la modul calul care calul putere și ce face. Mulți că ai putere, mulți kilometri, mașina ta că atrage și ce se întâmplă că te atrage o bisicuță sau poate un ursuleț. Ce se întâmplă cu tine, oaza la modul că Jackie să te scot toți băieți, vă sunteți băiești. Hai că vă explic cum se face un sistem audio că încărcimă ta să se cace pe ea de atâta sau quality. Ce se întâmplă la audio zoom dacă vii, nu plătești mult acolo la instalare. Dar știi care-i treaba, frățioare, că ți este un sistem și nu e oarecare, nu e oarecare, e audio zoom. Parcă care toată lumea o să mă supun întotdeauna și că pot să spun ce spun, că spun întotdeauna de bine. Sound quality, ține-te bine, că vine zoomul după tine și că vine și te ia. Vine după tine zoomul Mazda, aha, vine Mazda acolo ca să facă la concurs la drobeta multe linii care poate să spargă inimi. Să spargă inimi ca ce? Ca Dexul sau ca dicționarul care o arți invers. Și ce se întâmplă cu mine, vrei că o ar decedat? Dacă-s decedat, nu mai poți să te întrebi de ce am făcut sau ce am băgat. Că n-am băgat, vin imediat, stai un pic, că am tripat. Ce se întâmplă, dau cu capul peste șefan. Întotdeauna oar cu subsemnat, mă las să intru la party că sunt și eu băiat. Ce se întâmplă? Întotdeauna sunt chestii care se întâmplă.